Hai, iubitul! Edi? Hai aici, mama! Haide la mama! Hai, păpușa! Hai aici, mami! Stai că e s-o blocată la încolț acolo. Opa, așa tu, mami! Hai la mama! Hai! Hai, broscuța! Bravo, mă! Hai la mama, iubitul. Ce faci, mami? La televizor, mami? Wow! Așa, mama. Hai, Edițiu. În cameră vrei, mami? Edițiu, unde mergi, mama? Unde mergi, mami? Strada Câmpineanu acum era animată de motoretele noastre care preiau canalul și notau și fum. Bravo! Bravo, mami, bravo! Da, scuipat un pic. Au, tu, mami, m-ai călcat, mami. Acum m-ai călcat. Acum vrei să mergem invers, mami? Mergem invers? De ce îl steargă mama pe față? Hai să mergem invers acum, tu, mami. Stai un pic. Mami, ia hai aici. Opa, așa. Hai să întoarcem trotineta asta. Hai, mama. Hai la mama. Hai, iubitul. Așa, mami, hai. Edițiu. Așa, mami, bravo. Bravo. Da, mami, am văzut. Da, păpușa.